Jandarmii sunt cei ce veghează la respectarea ordinii și liniștii publice, participă la restabilirea ordinii publice și de asemenea sunt implicați în manifestările sportive. În spatele uniformei sunt oameni, oameni simpli ca noi toți și cu pasiuni pe care nu ezită să le împărtășească și altora. Am relatat nu cu mult timp în urmă despre Cătălin Doncea, jandarmul pasionat de tenis de masă care are un palmares remarcabil. Acum vom vorbi despre un alt jandarm giurgiuvean, Florin Sandu. Acesta va participa și el la o competiție sportivă. Este pentru a doua oară când particip la această competiție. Voi intra în concurs la proba de săritură în lungime cu elan, unde anul trecut am avut o performanță de 6 metri. Am ocupat atunci locul 3 și sper că și de data aceasta îmi voi depăși performanța și voi reprezenta cu onoare jandarmeria română. Faza finală pe minister se va desfășura în perioada 19-22 mai în municipiul Pitești, județul Argeș, jandarmul giurgiuvean intrând în concurs la proba de săritură în lungime, categoria de vârstă 35-45 de ani. Plutonierul ajutant Sandu Florin își desfășoară activitatea în cadrul Inspectoratului de Jandarm Județean Giurgiu din anul 1997, fiind licențiat al Academiei Naționale de Educație Fizică și Sport București.